Buonasera. It's good to be back here again. Mă bucur să fiu iarăși cu voi. And I have a question for you again this evening. Am o întrebare pentru voi și în seara asta. How many of you are drinking enough water? Câți dintre voi, după apelul făcut, ați băut apă suficientă? I'm glad to see those hands. E bine, văd mâini multe. Those who didn't raise your hands, you have another day. Cei care n-ați ridicat mâna, vă mai dau o șansă mâine. I was giving a series of talks like this a few years ago in Singapore. Eram cu câțiva ani în urmă cu acest program în Singapore. And I was recommending that people drink 6 to 7 bottles a day. Și i-am invitat pe ascultători să bea 6 sau 7 jumătăți. I asked a man who I greeted as he came in how he was doing. Și l-am întrebat pe cel care m-a întâmpinat, ce ai făcut? He said, the only thing I'm doing is going to the bathroom. Și că am probleme, trebuie tot timpul să merg la baie. And I said, what do you mean? Și am întrebat, ce vrei să zici? He said, you said to drink 67 bottles. Ți-ai spus să beau 67 de sticle de apă. 6 to 7 seamănă cu 67. And I only drank 46. Și eu nu pot să beau decât 46. So you have a little ways to go. Așa că aveți o cale de rezolvat. I don't recommend that. Now, yesterday we talked about the importance of water inside. Ieri am vorbit despre importanța apei în organism. But we all know that water is important for cleanliness on the outside. Dar știm că apa este foarte utilă și pentru utilizarea exterioară. A majority of the communicable diseases in this world would be avoided if we all washed our hands properly. O majoritate din bolile contagioase am putea să le evităm dacă ne-am spălat frumos mâna. Just washing our hands with soap and water. Doar spălându-ne cu săpun și apă. When they get dirty or they get soiled, would make a huge difference. Dacă mâna este murdară sau dacă e curată, e o mare diferență pentru sănătate. Now, obviously, all of you wash your hands from time to time. Presupun că toți vă spălați mâna din când în când. But do you know the right way of washing your hands? Dar poate nu știți exact cum trebuie să ne spălăm mâna. You need to get them wet. Trebuie să vi le umidificați. Thoroughly wet. Să fie ude bine. And then you need to put soap Și on apoi them. să luați săpunul. Now, you don't need to have antibacterial soap. Nu aveți nevoie de săpun antibacterial. Regular soap does everything that the special soaps do. Săpunul banal face toate lucrurile necesare pentru un săpun. And you need to put an adequate amount of soap on. Trebuie să fie bine clăbucită mâna. And then you need to rub your hands together. Și să frecați bine mâinile. Between your fingers. Și între degete. On the back side of your fingers. Pe spatele mâinilor. And keep washing. Și continuați să vă frecați. It's not a matter of just getting them wet, a little bit of soap and you're done. Nu e soluția ca să te atingi de săpun și până să te speli. You need to spend 30 seconds thoroughly washing O your spălare hands. corectă cere 30 de secunde de frecare a săpunului în mâini. I have just now finished 30 seconds. Cam acum am terminat 30 de secunde. And then you can rinse them off. Și apoi puteți să vă clătiți. That's how you properly wash your hands. Aceasta este modalitatea corectă. So remember that. Amintiți-vă. I also want to talk a little bit about the external use of water in treating some simple ailments that most of us experience in life. Aș vrea să vorbesc despre modul de folosire a apei pentru a trata anumite afecțiuni pe care de regulă le întâmpinăm în viață.
It's called hydrotherapy, Se numește hidroterapie. and it's the use of really water, but of varying temperatures. E folosirea apei, aceleași ape, doar în temperaturi variate. If you have a simple muscle ache or pain, Dacă aveți o durere musculară, the application of warm water aplicația apei calde can be very soothing, poate să fie alinătoare and it can help the healing process. și ajută la vindecare. It can be used for muscular aches and pains, joint aches and pains. Pot fi folosite la durerile de încheieturi. And one of the best ways is to take a hot towel and place it not to burn. Sometimes it's good to put a dry towel in between the wet towel and with the hot water and the skin, and it needs to be comfortable but nice and warm. Și cea mai bună metodă este să înmoi un prosop în apă fierbinte, să pui un prosopel uscat între piele și respectivul prosop ud și să stai, să nu ardă, dar să fie confortabil. Now, if you've recently, just very recently, injured a joint like the ankle, Dacă cumva v-ați rănit, v-ați lovit la încheietură, la gleznă, then you should not use hot, nu trebuie să folosiți fierbinte, but you should use a cold compress. ci o compresă rece, gheață. If you use hot, it will draw blood to it and will make it swell more. Dacă folosiți la luxație fierbințială, nu va face decât să adune sângele și să inflameze și mai mult. The application of cold is often done best with ice, Această aplicație rece e cel mai util să fie făcută cu gheață, pachet de gheață, and it can help reduce the swelling. care va reduce inflamația. There are many types of hydrotherapy. Sunt multe tipuri de hidroterapie. We don't have time to talk about all of them. Ne lipsește timpul să le prezentăm pe toate. When I get a cold once in a while, Uneori când mă răcesc and my sinuses are all stuffed up, și sinușii sunt îmbâxiți, I put my feet in hot water for 3 minutes, îmi pun picioarele, bineînțeles, goale într-un bazinet cu apă fierbinte, and then for 30 seconds in ice cold water. după care, for 3 minutes, you said. 30 seconds. 3 minutes first Deci, in the hot, 3 minute în apă fierbinte și până pentru 30 de secunde în apă înghețată. and then 30 seconds in ice cold water. I told. You do that about three cycles. Dacă faceți 3 asemenea serii, You do that before you go to bed, faceți-o înainte de a merge la and culcare you'll find that your sinuses clear out, și veți descoperi că vi se liberează sinușii. and you usually sleep quite well, Și dormiți ca un copil. and you don't have to take any medication. Și nu aveți nevoie de medicamente. If I have a chest cold, Dacă am o răceală pectorală, my wife will make me go to bed, and then she will put hot compresses on my chest. nevasta mă trimite la pat și apoi îmi pune comprese calde pe piept. And when it's nice and red, she then loves to take a big ice cube and rub it over me. Și după ce pielea s-a înroșit, ia o bucată de gheață și începe să mă fricționeze. I tell her she likes the ice better than she does the hot. Presupun că dânsei îi place mai bine recele decât fierbintele. But it stimulates the circulation and it helps the healing process. Această variație de temperatură stimulează circulația sângelui și induce vindecarea. And you can use those same principles for various sores, infections, pimples, boils. Puteți folosi aceste metode și pentru infecții, și pentru răni și alte afecțiuni. And it's really unfortunate that so few people use those remedies. Este atât de păcat că puțin cunosc aceste remedii simple și eficiente. I had a friend who injured his elbow in a badminton game.
Am avut un prieten care și-a luxat și-a afectat cotul într-un joc de badminton. He wouldn't listen to any advice. He would not listen to any advice. Nu vrea să asculte de niciun sfat. He suggested he put cold on it, ice. Eu sugestiv. I did. I-am spus, pune domnule rece acolo. So did his wife. Așa a spus și nevastă sa. No, he was just going to tough it out. Era un tip puternic. Nu, n-a ascultat de nimeni. 2 days later, it was so swollen and so painful that he had to go see his doctor. După 2 zile era atât de inflamat și atât de dureros încât a trebuit să meargă la doctor. His doctor charged him $250 to tell him to put ice on it. Și doctorul l-a încărcat cu o plată, cu o notă de plată de $250, spunându-i să-și pună gheață la ochi. You know, the same early health reformer that we introduced to you the other evening, Ellen White, wrote the following. Pionierul reformei sanitare, Ellen G. White, spune Yes. Aplicarea externă a apei este o modalitate satisfăcătoare de reglare a circulației sângelui. Însă mulți n-au învățat din experiență care sunt efectele binefăcătoare ale folosirii corecte a apei. Toți ar trebui să învețe cum se folosește prin tratamente simple aplicate în cămin. Water is an indispensable resource in the world today. În lumea noastră, apa este o resursă de care nu te poți lipsi. As we learned last night, the vast majority of the Earth's water supply can't be used by humans. It's not safe. Așa cum am spus data trecută, imensitatea rezervelor de apă saline, sărate, nu sunt folosibile pentru om. And in some parts of the world, there are severe shortages of Și în water. unele locuri ale lumii e carență, lipsă majoră de apă. And people die because of that. Și oamenii mor de sete. And so I think it's important that those of us who are blessed with lots of water, be careful. Vă rog, noi care suntem binecuvântați cu resurse bogate de apă, fiți economi, atenți cu ea. Use as little as possible. Folosiți cât mai economic cu putință. Make sure any leaks in your plumbing are fixed. Vă rog, fiți atenți la orice scurgere, pierdere de apă prin instalație. Don't leave the tap on when you're not using it. Nu deschideți robinetul dacă nu-l folosiți. Just be careful. Fiți, vă rog, atenți. Even when you're brushing your teeth. Chiar și atunci când vă spălați pe dinți. The faucet doesn't have to run full blast. Robinetul trebuie să curgă în plenitudinea sa când freci dinții. We also need to do as much as we can to avoid polluting our water. Pe de altă parte, trebuie să fim foarte atenți să evităm poluarea apei. There are so many things that end up in the water supply Sunt atât de multe today. lucruri care sunt spălate și mânate în apă. And humans are usually the cause of that. Iar cauza principală a poluării e omul. But not all. Animals that are fed on these large feedlots contribute an enormous amount to the pollution of our water. Vitele, animalele care sunt crescute în ferme mari contribuie mult la poluarea apei. Did you know that eating a plant-based diet actually helps to conserve water? Voi știți că a consuma o dietă bazată pe vegetale, pe legume, fructe, ajută foarte mult la economisirea apei. Because the plant-based foods require far less water to raise than do the animal foods. Pentru că creșterea sau cultivarea vegetalelor solicită mult mai puțin apă decât creșterea șeptelului, a vitelor. Water in many ways is a miraculous substance. În multe privințe apa este un element miraculos. It nourishes us, it sustains us. Ne hrănește, ne susține, It can help heal us. ne vindecă, It cleans us. ne curăță. It's truly the liquid of life. Cu adevărat este lichidul sau apa vieții.
And in the Bible, we find water mentioned throughout. În Biblie găsim menționată apa în multe locuri. There's one place where we can see just how crucial the idea of water is. Găsim în mod special un loc în care se dovedește cât de crucială este apa. 2,000 years ago, Jesus met a woman in Samaria. Cu 2000 de ani în urmă, la fântâna lui Iacob, Iisus a întâlnit o samariteancă. She had come to draw water out of a well, Venise să scoată apa din fântână, and he asked her for a drink. iar el a spus, dă-mi să beau. And then he had a conversation with her. După care a urmat o conversație. And he said to her that he could give her water that would cure her thirst. După care Iisus i-a spus, eu pot să-ți dau apă care să-ți vindece, să-ți aline setea. And she would take his water, she would never be thirsty again. Oricui va bea din apa aceasta al fântânii, îi va fi iarăși sete, dar celui ce bea din apa pe care i-o voi da eu, nu-i va mai fi sete în veac. Ci apa pe care o voi da eu, va deveni în el un izvor de apă țâșnind spre viața veșnică. As we have seen this evening, Cum am văzut, water în is seara essential aceasta, for human life. apa este esențială pentru viață. And of course, it's a wonderful gift from God. Este un minunat dar de la Dumnezeu. We can each drink the right amount of water, just what we need. Putem bea cât apă avem nevoie. We can make good, healthy choices every day. Putem face alegeri sănătoase în fiecare We zi. can exercise just as much as we should. Putem să facem exerciții fizice cât avem nevoie. We could have inherited the very best set of genes possible. We could have inherited the best health. Putem să fi moștenit cele mai sănătoase gene de la părinții noștri. And yet, sooner or later, if Jesus does not return, we will all die. Dar dacă nu vine Hristos, mai devreme sau mai târziu, vom închide ochii. No matter how healthy, no Nu matter how contează much, cât de sănătos sau câți ani ai trăit, even good, pure water cannot keep us alive. nici măcar apa bună, curată, nu ne poate menține veșnic viața. You know, I was running down a road. A few years ago, I was running marathons. Cu ani în urmă eu alergam în maraton. I was running down a road and a car pulled up and the driver rolled the window down. Alergam și o mașină a intrat pe drum și a claxonat. And he yelled out the window to me. Și mi-a strigat pe geamul deschis. He said, "You're going to die anyway." Nu mai alerga, tu tot o să mori oricum. Now, I thought that was a little rude. Credeam că era cam răutăcios omul, But you know, he was essentially right. dar avea dreptate. We can do all the good things, Putem face multe lucruri bune, but if we don't have that water of life, dar dacă nu avem viața, apa vie, we'll never live forever. nu o să trăim pe veci. Only Jesus can do that for us. Doar Mântuitorul poate să o facă pentru noi. And Jesus used the image of water, Și Iisus a folosit simbolul apei a fountain of water springing up ca un izvor de apă into everlasting life. în viața veșnică. For eternal life, we all need Jesus. Pentru viața veșnică toți avem nevoie de Hristos. In the last chapter of the Bible, În ultimul capitol din Biblie, John wrote the following. Ioan a scris următoarele. Duhul și mireasa zic, vino, iar cel ce aude să zică, vino, cel însetat să vină, iar cel ce dorește să ia fără plată apa vieții. Ah, the water of life. Viața, apa vieții. And thanks to God's grace, there's plenty of it for each of us to drink. Și prin harul nemărginit al lui Hristos avem toți suficient loc și suficientă apă a vieții. So this evening I'd like to ask you two questions. Două rugăminți am pentru seara aceasta la dumneavoastră. Are you consuming the right amount of water that you need, Beți- physical water, every day? Beți suficientă apă zilnic? And secondly, 2.
Are you freely drinking of the water of life? Beți fără bani și fără plată din apa vieții. May God bless Dumnezeu each să-l one of you. binecuvânteze pe fiecare.